Dragi săgetători, bine ați venit la etalarea voastră bonus, să zicem așa, cu mesaje de la cărțile Oracol, așa cum o făceam înainte, cu o grămadă de mesaje de la toate seturile de cărți de Oracol pe care le am. Bine, nu sunt chiar toate, dar na, 5 în total. Hai să vedem primele mesaje pentru voi de la acest minunat Oracol, care sunt pentru această perioadă, nu neapărat pentru luna august, poate să fie pentru orice moment în care voi vedeți această etalare. Începem. Primul mesaj, iartă. Iartă sau iertare, mai bine spus. Iertare, eliberare, avem timpul și introspecție. Ok, la capătul cărților avem libertate. Libertate, eliberare, pentru unii dintre voi aveți nevoie, într-un fel sau altul, vi se spune că este timpul să vă eliberați de ceva ce poate foarte mult timp ați păstrat în sufletul vostru, nu ați putut scăpa de un sentiment negativ, poate ranchiună, poate, nu știu, habar n-am, poate să fie orice. La săgetător, în ultimile etalări, am văzut chestii de-astea, gen invidie sau ranchiună, frustrare, poate fi. Aici se insistă, recuperează-ți libertatea, dragă săgetător, eliberându-te de tot ceea ce nu te lasă să trăiești, ușurat îmi vine să spun, da? Ușurează-te de tot ceea ce ții în sufletul tău și îți cauzează, nu știu, frâne, îmi vine să zic, da? Fă-ți o introspecție interioară și vezi ce a mai rămas în tine și este nevoie să eliberezi. Este o foarte bună perioadă, îmi vine să spun, pentru că aici e vorba despre cât timp vrei să mai ții în tine acele frustrări, pentru ce de fapt, da? Fă-ți această introspecție și întreabă-te pentru ce, la ce îmi servește mie să țin frustrarea pe Xulescu sau, nu știu, zic și eu așa, o tâmpenie. Întreabă-te, la ce îți folosește? Cât timp vrei să mai pierzi din viața ta frustrându-te cu sentimente negative față de Xulescu. Scoate-le odată, eliberează-te, nu știu ce să zic altceva, cam asta vor aceste mesaje să-ți transmită, dragă săgetător. Trăiește ușurat, îmi vine să zic. Cred că așa o să pun titlul acestei etalări pentru voi. Să vedem. În cazul în care se schimbă situația pe parcurs, voi schimba titlul. Ce avem aici? Asul de monede. Asul de monede, orice as înseamnă un nou început. O oportunitate de abundență ne vorbește acest mesaj, despre asta ne vorbește, dar nu vorbim doar despre abundență financiară, ci vorbim despre oportunitate de reconstrucție, oportunitate de a o lua de la capăt, oportunitate de mai multă siguranță. Această eliberare, dacă o vei face, îți va aduce mult mai multă siguranță în tine, încredere, nu știu, o construcție mai sănătoasă în interiorul tău poate fi. Marea Preoteasă. Mesajul spune așa: atunci când ai îndoieli, poți avea întotdeauna încredere în intuiția ta, în primul tău instinct. Când avem îndoieli, în cazul vostru, în legătură cu această eliberare, dacă ai dubii că o să-ți fie mai bine dacă te eliberezi de toate acele frustrări sau greutăți sau persoane de pe lângă tine, ce știu eu de ce trebuie să te eliberezi, încearcă să, așa cum avem acest mesaj de introspecție, încearcă să te asculți pe interior, ce-ți spune interiorul tău, corpul tău, prin cele 5 simțuri. Pentru mine intuiția are legătură cu cele 5 simțuri. Când în corpul nostru există acel inconfort, să zicem așa, sau nu inconfort, disconfort, cred că e corect spus, pentru că corpul nostru ne vorbește în orice moment, dragii mei. Când
simțim un disconfort în legătură cu o persoană sau cu o situație cu care ne confruntăm, corpul nostru ne spune, nu-ți face bine acest lucru. Da? Ce-ar fi să ți-l asculți? Nu e neapărat vorba despre intuiție aici. Da? Aici avem o persoană care își dă în cărți, practic, da? Își dă în cărți singură. Dacă faci acest lucru, aș spune că faci cea mai mare prostie. Tu nu ai nevoie să-ți dea cineva în cărți. Nu ai nevoie să mă cauți pe mine, de exemplu, sau tu să folosești un set de cărți de tarot să-ți dea o explicație cam ce ar trebui să faci tu. Nu, ascultă-te pe tine. Nu mai asculta nimic, nu mai asculta nici tarot, nu mai pleacă de aici. Da? Ascultă-te doar pe tine în legătură cu această situație pe care tu nu o poți elibera. Dă-ți timp, aș putea să spun, să stai cu tine ca să te asculți cu adevărat ce-ți zice ție corpul, interiorul tău. Regele de cupe. Aici mesajul spune așa: calmează-te întotdeauna înainte de a da un răspuns. Înainte de a te hotărâ ce să faci, încearcă să fii foarte, nu zen, că nu e cuvântul corect, fii foarte împăcat cumva cu ceea ce ți-a spus interiorul tău și cumva îmi vine să spun că vei ști ce decizie să iei, dacă te asculți cu adevărat. Da? Când avem nevoie să eliberăm ceva pentru că ne frustrează, când suntem frustrați, avem foarte multă anxietate, avem foarte multe frici. Când trebuie să ne eliberăm de ceva sau de cineva, bineînțeles că atunci intră frica, panica, intră dubiile în interiorul nostru, da, îndoierile, oare o fi bine, nu o fi bine să fac aia. Și aici este despre asta. Încearcă să fii cât mai calm, cât mai în contact cu tine, cu interiorul tău, ca să poți să înțelegi că ceea ce îți transmite corpul tău este sănătos pentru tine. Nu vei mai avea dubii atunci. Încearcă să fii foarte calm. La capătul cărților avem turnul. Turnul tot despre eliberare vorbește. Mesajul acestui card spune așa: pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Turnul poate însemna o zguduială, poate însemna o ruptură, o despărțire. Deci e ca și cum așteptați-vă ca lucrurile să nu mai fie nu știu, ca până acum. Da? Cartea Turnului este o energie care de fapt ne spune că nu e neapărat o surpriză că, vezi, Doamne, ceva se va distruge sau ceva se va rupe sau te vei despărți. Nu e o surpriză, tu știi, tu știai. Turnul este o energie care vine anunțată prin anumite nu știu, semnale, da, pentru că așa ca și în natură, dacă ne uităm în natură, băi, când vine o furtună, întâi vin fulgere, tunete și abia apoi vine potopul, da? Noi, această persoană se uită pe geam și vede că se apropie furtuna, da? Deci ea are timp să se pregătească de un posibil dezastru. La fel și în viața noastră sentimentală, de exemplu, sau în viața noastră de zi cu zi, turnul ne spune că noi știm că suntem pe punctul de a se schimba ceva în viața noastră. Că nu vrem să acceptăm că e momentul să ne eliberăm de acel ceva, aia e o altă chestiune. De aia mesajele spun: înainte să se termine, cu toate că tu știi că e pe cale să se termine ceva,
Eliberează-te din punct de vedere emoțional ca să poți să te reconstruiești sau să-ți reconstruiești viața. Ascultă-te, știi foarte bine ce îți spune interiorul tău. E timpul doar să... Îmi vine să spun că e timpul doar să te asculți cu adevărat de data asta. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de transmis, ce mesaje au pentru voi. Meriți iubire. Băgați-vă în cap odată că toți merităm iubire. Faptul că dacă stăm într-o relație complicată, ajungem de multe ori să credem că nu merităm mai mult decât primim. Acum depinde de situație, dar în fine, avem chimie aici și o nouă iubire, dragii mei, ce să zic. La capătul cărților, iartă din nou, iartă și învață. Acum, eu nu știu dacă unii dintre voi, cei care aveți o relația voastră e terminată de mult din punct de vedere emoțional, adică parcă nu e pentru toată lumea. Atenție, dacă aveți o relație frumoasă, nu e pentru voi această etalare. Aceste mesaje nu sunt pentru voi. Ideea este următoarea. Că eu nu aș spune, aș putea să spun așa, între unii dintre voi, cei care aveți o relație complicată, încă există chimie. De unde voi știți? Dar există îndoieli în legătură cu sunt iubibilă, ca și cum niciunul dintre voi cei care sunteți, vă regăsiți în această etalare, chiar dacă poate viața, hai să zicem, sexuală sau atracție, încă există între tine și partenerul de viață, sau există doar atracție și nu mai există nu știu, sentimente din astea de iubire, pentru că s-a întâmplat ceva care este foarte greu de iertat. Însă, în interiorul vostru, voi știți că nu vă leagă altceva decât această chimie. Aici avem un mesaj care vorbește despre o nouă iubire. Eu nu știu dacă e vorba despre o nouă persoană pentru tine sau în viața ta a intrat altcineva, chiar dacă ești într-o relație, sau în viața partenerului tău a intrat altcineva și aici este de neiertat. Încă sunteți împreună unii dintre voi cu persoana cu care sunteți de mult căsătoriți, da. Ideea este că pare că dacă luăm motamo acest mesaj al turnului, pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Poate că nu vă așteptați ca nu vă așteptați să ia amploare sau să se întâmple ceva între voi în această perioadă, în relația voastră, care să vă, nu știu dacă neapărat să vă oblige să luați o decizie, dar cel puțin să vă oblige să vă faceți o introspecție și să vă întrebați de ce oare și acum când se zguduie pământul sub picioarele mele, eu tot nu mă pot elibera de persoana asta, tot nu pot să ies din relația asta. Iartă și învață, e nevoie să învățați, e ca și cum eliberând trecutul, spune acest mesaj, vei trăi mult mai multă iubire în momentul prezent sau veți trăi. Poate că este necesar doar să stați de vorbă despre această mare problemă pe care o aveți. E ca și cum este timpul să
scăpați de toate îndoierile care există în relația între voi doi, între ce s-a întâmplat, că poate a existat amantlâcuri aici, nu știu ce să zic. Dar în loc să, atunci când stăm de vorbă, în general, dacă a existat o situație de amantlâcuri, în general nu putem înțelege motivul pentru care celălalt a avut o aventură. Pentru că avem acest mesaj al regelui de cupe, calmează-te înainte să dai un răspuns. Atunci când comunicăm și suntem în această stare de amantlăcuri, nu putem să dăm un răspuns coerent, ne intrăm în defensivă, îl atacăm pe celălalt, îi reproșăm că tu, că ai umblat, că ai făcut, că ai dres. Ok, avem un as de monede care ne arată că se poate reconstrui relația dacă stăm de vorbă coerent și, nu știu, hai să spun, cu ideea de a ierta și de a ne elibera de ce s-a întâmplat ca să putem să ne reconstruim relația. Pentru că încă mai poate fi salvată, aș spune, această relație, pentru că încă există între voi această chimie, cel puțin nu neapărat atracție fizică, dar există încă la nivel energetic o compatibilitate între voi. Marea preoteasă poate fi figura unei, nu știu, terapeute, de ce nu? Poate că ar fi o idee bună să mergeți la terapie în cazul în care nu reușiți să iertați și să discutați între voi doi. Poate că ar fi un lucru benefic pentru voi doi ca parteneri de cuplu. Iar pentru alții dintre voi o altă variantă ar fi, tot pentru cei care aveți o relație, ar fi să ieșiți din această relație, mai ales dacă mai ales dacă există figura unei a treia persoane cu care voi sau celălalt are sau simte, nu știu, că s-a îndrăgostit sau nu știu, deci aici e un fel de cacialma, atenție mare pentru a doua variantă, este o chestiune de unul dintre cei doi s-a îndrăgostit de altcineva sau cel puțin este foarte atras magnetic de cealaltă persoană, dar mă rog, există o atracție magnetică între ei doi și cumva se cere ca celălalt să, știu că sună urât, dar e ca și cum ți se spune, eliberează-te de această persoană, lasă-o să plece din viața ta, te vei recupera, te vei pune pe picioare, meriți să fii iubit chiar dacă celălalt a ales o altă persoană. Du-te tu și fă terapie, nu știu, încearcă să te ocupi de tine, învață. Îmi pare rău, dragii mei, că știu că sună foarte urât asta. Învață să ierți, nu să-l ierți sau să o ierți pentru că a plecat cu alta, că s-a îndrăgostit de ea sau cu altul, ci învață să te eliberezi și să înveți dar nu să înveți, să-ți bagi în cap că și tu meriți, ești demn de a fi iubit și că vei găsi pe altcineva. Azi de monede există oportunități pentru tine. Pentru cei singuri. Pentru cei singuri e ca și cum a venit timpul să vă vindecați, dragii mei, odată de ceea ce s-a întâmplat în trecutul vostru amoros. E ca și cum vi se spune, regăsiți-vă pe voi înșivă, da, regăsiți-vă puterea interioară, credința că cu siguranță va apărea cineva în viața voastră
încercați să fiți cât de maturi emoțional puteți, da? Eu aș spune că este, pentru unii dintre voi probabil că deja există cineva cu care aveți așa un soi de tatonare, da, din punct de vedere emoțional. Nu știu dacă e vorba despre faptul că vi se spune să vă eliberați odată de trecutul ăla ca să puteți să vă dați o nouă șansă cu această persoană. Da. Este o nouă persoană care apare în viața voastră sau încercați să oficializați o relație dacă deja există o tatonare între tine și altă persoană. E vorba de timp, aici e vorba de dă-ți timp, lasă timpul să-și spună cuvântul, tu dă-ți voie să ieși cu persoana asta, să petreci timp cu ea, să vă cunoașteți unul pe celălalt, încearcă să-ți asculți de fiecare dată intuiția, corpul, cum am zis la începutul etalării, ce-ți spune corpul tău despre această persoană, îți transmite un vibe sănătos, că este o persoană sănătoasă la cap sau, da, cu care poți să ai o relație, ce-ți transmite? Nu-ți asculta doar chimia, pentru că chimia sunt acei hormoni din interiorul nostru care țopăie, da, și zice, aoleu, dacă avem un sex bun, suntem compatibili din toate punctele de vedere. Nu, tot ce este chimic este instinctiv sau instinctual, nu știu cum să spun, animalic, care în momentul în care se consumă, dragii mei, ascultați-mă bine ce vă zic, că nu am aproape 50 de ani degeaba, în momentul în care chimia sexuală, magnetismul nebun se consumă din punct de vedere hormonal, atunci lucrurile vor sta diferit. Nu vă ascultați doar focul și compatibilitatea în pat. Nu, nu. În relațiile sănătoase, constructive, are de văzut cu ascultarea tuturor simțurilor care ne spun, da, nu, să nu te lași luat de cap, mă refer, pentru că din punct de vedere chimic, hormonal, ni se pare că este persoana potrivită pentru noi, ni se pare că suntem sau ne îndrăgostim, ne ia de cap persoana și o considerăm ca fiind iubirea vieții noastre, pe când dacă ne ascultăm toate cele 5 simțuri, pentru că vedem, mirosim, auzim, ni se arată anumite lucruri din comportamentul respectivei persoane care ne pot da de foarte multe ori, așa cum se tot spune în ziua de astăzi, red flag-uri sau green flag-uri, da? Așa că putem să știm dacă ne-a luat de cap și idealizăm persoana sau dacă într-adevăr ceea ce percepem ar trebui să ne facă să fim un pic introspectivi și să zicem, băi, stai puțin, nu mă ascult în totalitate acum, pentru că acum sunt doar hormonii din mine care vorbesc. Da? Învață din celelalte relații pe care le-ai avut. Fă-ți introspecție, cumva așa ca și cum ți se spune, ia caută tu în sufletul tău tot ceea ce simțeai și percepeai în diferite relații pe care le-ai avut. Și mai ales când nu te ascultai, când nu ți ascultai simțurile, da? Și calmează-te, nu da niciun răspuns acum, nu-ți confirma, lăsându-te invadat doar chimic, da, hormonal, nu te ghida doar după asta, nu-ți da un răspuns pozitiv, este persoana vieții mele, nu, dă-ți timp să vezi unde poate să ajungă, ascultându-te în același timp, ascultându-ți toate percepțiile pe care le vei avea în legătură cu această persoană. Este într-adevăr o oportunitate să începeți o relație, voi cei singuri, doar că va trebui să fie cu atenție foarte mare, pentru că poți fi zguduit, da? Poți fi luat
pe neașteptate, dacă vrei, și să-ți scadă această idealizare chimică, hormonală, chimic-hormonală, să-ți scadă, nu știu, așa, lumea pe tine, dacă nu ești atentă, îmi vine să spun, ca persoană. Da, avem delfinii, bucurie și cooperare. Avem muntele, aversități există în românește? Chiar vă rog să-mi spuneți, că nu mi-aduc aminte dacă există așa, aversități, cuvântul. Hai să spunem că sunt anumite hopuri, da, pe care le vei depăși. Și avem gelozie și bârfe. Dragii mei, ce să zic, asta e și la Scorpion. Nu știu dacă aveți de-a face cu un Scorpion, pentru unii dintre voi. Ideea care este, mie vine să spun că trebuie să aveți grijă, aceste adversități, dacă există cuvântul, aceste hopuri pe care le veți trece în această perioadă, pot avea de văzut cu niște bârfe. Da? Bârfe care te fac să fii nu neapărat geloasă ca persoană, ci să fii așa cumva, poate furioasă, poate frustrată, cum am zis la începutul etalării. Aici e vorba despre, ok, fii un pic mai... tratează toată această situație de bârfă, în cazul în care e vorba despre bârfe care apar la urechile tale și te fac să te enervezi, tratează-le nu cu bucurie, că aici mesajul e bucurie și cooperare. Tratează-le cu, îmi vine să spun cu zeflemea, nu știu de ce, sau zeflemist, să nu-ți pese cumva, da? Și pur și simplu comportă-te ca o persoană normală care cooperează cu ceea ce se întâmplă în viața ei, cu evenimentul respectiv, cu tine însuți cooperează, adică fii de acord cu tine, nu pune botul la bârfe, vezi de treaba ta, așa le vei depăși, cumva îmi vine să spun. La capătul cărților avem monezile, noroc și bani. Poate noroc la bani. Doamne ajută în cazul în care e vorba despre asta. Dar aici nu e vorba despre noroc, că norocul, eu pentru mine soarta, norocul și chestiile astea mi se par, nu au nicio legătură cu această lume flower power despre care vorbesc unii, că există soartă, noroc, destin, da, nu știu, și eu am părerea mea despre destin și așa mai departe, dar nu cred în noroc. Eu cred că fiecare dintre noi ne facem destinul nostru, ne facem norocul nostru sau ne facem nenorocul nostru, da? În funcție de atitudinea pe care o avem în viață, în funcție de alegerile pe care le facem și așa mai departe. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Aici avem delfinii, foarte interesant, și în acest card avem rechinul, care spune să înnoți departe de această situație. Și la Scorpion a ieșit mesajul ăsta. De-aia zic, poate aveți de-a face cu un Scorpion sau cu o persoană care poate reprezenta un pericol pentru voi. Aici avem o sirenă și un rechin, deci nici măcar nu se pune problema cine poate câștiga bătălia, da? Îndepărtați-vă, eliberați-vă în cazul în care vorbim despre acel instinct despre care vorbeam, că vă spune, băi, ești în pericol, această persoană este periculoasă pentru tine, această situație este periculoasă pentru tine sau va fi periculoasă pentru tine. Tu trebuie să simți, este imposibil, dacă te asculți, este imposibil să nu simți lucrurile astea.
Nu neapărat că vorbim despre un pericol din ăsta, Doamne ferește, cine știe ce dezastru, nu. Periculos poate fi pentru că îți va da viața peste cap persoana asta. Poate că din nou vei repeta un soi de relație toxică sau urâtă și e momentul să începi să înveți ce înseamnă pericolul și să înveți să te îndepărtezi de pericol sau de persoane periculoase atunci când instinctul tău îți spune aici, nu, ieși de aici, pleacă de lângă persoana asta. Justiția se apropie. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre un divorț, o despărțire, dacă sunteți în cuplu și aici avem deja situația dintre voi doi a devenit destul de problematică și poate fi destul de periculoasă dacă se mai lălăie în timp relația voastră, mai ales dacă vorbim despre aici o îndrăgosteală, s-a îndrăgostit de altcineva și tu încă continui să stai cu persoana asta, este bineînțeles o relație extrem de nesănătoasă, ca să nu zic periculoasă, că nu văd pericol în acest sens, dar nu este sănătoasă și de aia e ca și cum e timpul să te eliberezi, ieși de aici, că nu este sănătos. Cum ți se pare acest final fericit? Da, nu e o senzație plăcută aici. Această persoană e foarte furioasă. Poate că unii dintre voi sunteți extrem de furioși acum și de aia nu puteți să iertați, da? Sunteți extrem de furioși că ori veți fi lăsați pentru o altă persoană, adică partenerul vă părăsește pentru că s-a îndrăgostit de altcineva, sau veți fi părăsiți dacă sunteți singuri și începeți ceva doar chimic cu o altă persoană. În această perioadă o să se întâmple ceva, relația se rupe, pentru că probabil această persoană nu este sinceră, tu știi că nu este o persoană, da? Știi că este un pericol pentru tine și vei deveni din ce în ce mai furios. Învață să te îndepărtezi de persoana asta la timp, nu te lăsa luat de cap de hormonii din corp. Fii corect când vorbim despre Cartea Justiției, vorbim despre sinceritate și corectitudine față de noi înșine. Este cu adevărat, tu crezi că este sănătoasă situația asta, tu ești sincer cu tine, tu crezi că ești corect cu tine? Tu crezi că e corect pentru tine să stai doar furios pe viață, pe Dumnezeu, pe persoana asta de lângă tine? De ce îți face ce îți face sau de ce, cum ai putut să-mi faci așa ceva? Nu e sănătos. Sănătos este să ieși și să te pui pe tine pe primul loc, gândindu-te cu bucurie și colaborare cu tine însuți, spunându-ți eu merit să fiu iubit, nu am de ce să stau cu un animal, da? Cu un șarc. Nu am de ce să stau, să pierd timpul meu prețios lângă o persoană care nu mă iubește. Chiar dacă eu încă mai am sentimente, chiar dacă încă există din partea mea cel puțin atracție sau chimie față de persoana de lângă mine, nu am de ce să mă chinui pe mine. De-aia spun sinceritate crudă în față de tine. La capătul cărților avem fă o schimbare. Turnul vine să-ți arate ceva, da? Lucrurile sunt pe cale să se zguduie, dar nu pentru a te distruge sau a-ți distruge viața, ci pentru că e momentul ca tu să începi să vezi adevărata realitate și să fii foarte corect, nu să blestemi viața și să-L înjuri pe Dumnezeu că de ce ți-a făcut, de ce ți-a adus persoana asta în calea ta, nu. Da, e un pic, hai să spunem, destul de dureroasă această povestioară, dar, dragii mei, gândiți-vă la voi, gândiți-vă la voi.
Ascultați-vă foarte bine pe interior și fiți foarte sincer cu voi și nu mai pierdeți timpul, îmi vine să zic. Nu pot să spun altceva. E o chestiune de timp. Pierzi timp prețios din viața ta în această relație. Eliberează-te de ea. Nu mai am altceva pentru voi. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.